Salutare fraților de peste tot! Nu mai pierdem vremea și intrăm direct pe acest subiect de o importanță majoră pentru umanitate. Conform ultimelor statistici, 60% din oamenii acestei lumi cred în existența civilizațiilor extraterestre. O mare parte din aceștia ar dori, în mod natural, să întâlnească cât mai repede măcar una din aceste civilizații și să ne bucurăm și să beneficiem la maxim de această întâlnire. Dar cum facem asta? Care sunt pașii? Poate ateriza haihui o civilizație extraterestră mâine, fără un cadru legal și fără a fi anunțată și pregătită din timp această aterizare surprinzătoare? Sau fără a fi stabilit clar locul în care ar urma să vină această civilizație? Istoria ne arată că pământenilor le-a fost frică întotdeauna de lucrurile străine și diferite pe care nu le puteau înțelege sau chiar controla, de aici rezultând incredibilele crime colonialiste care au avut automat și o puternică tentă rasistă. Și nu a fost vorba numai de asta. Fanatismul religios a jucat și încă joacă un rol foarte puternic în această alienare a speciei umane, care are loc chiar și acum, când se presupune că am fi devenit niște ființe mai evoluate și nu unele ale evului mediu. Stabilimentele lumii, fie că vorbim de religie, politică, armată, sistemul bancar sau despre evoluționism, au fost întotdeauna foarte reticente la schimbări sau la a renunța a mai pretinde că sunt indispensabile sau că dețin adevărul absolut, adevăr care întotdeauna vine lent și sigur, pe măsură ce cunoașterea noastră științifică devine din ce în ce mai puternică. Iar asta se întâmplă deoarece aceste stabilimente sunt interesate, din păcate, în mare parte, nu de binele comun și de progres, ci doar în a-și păstra puterea și controlul asupra adepților săi, iar asta se face cel mai eficient prin înfricoșarea acestora. Dar vine un moment zero când toate acestea încep a-și pierde din relevanță și tot ce vor mai putea să facă acestea va fi să lupte în mod disperat cu acest trend inevitabil, încercând tactici josnice de manipulare și control. Dar timpul schimbării totale a sosit, fraților, iar acest contact cu o civilizație extraterestră va reprezenta o revoluție majoră care va zdruncina din temelii toate stabilimentele amintite mai sus, în special în aria religioasă, politică și chiar a finanțelor, fiindcă, fiți foarte atenți, această civilizație extraterestră care dorește să aibă acum acest contact cu noi este exact cea care a fost luată greșit ca fiind ceva divin sau dumnezeiesc de către strămoșii noștri primitivi, a căror capacitate de înțelegere era atât de limitată încât ei considerau a fi ceva divin orice lucru care venea din cer, în afara păsărilor, bineînțeles. Din acest motiv, ei au divinizat această civilizație extraterestră pe care nu o puteau înțelege câtuși de puțin, dar cu toate astea, vechii evrei i-au denumit pe acești extraterestri Elohim. Elohim, acest termen care apare cel mai des, de peste 2500 de ori chiar, în primele 5 cărți ale Bibliei scrise de către Moise, înseamnă în vechea limbă ebraică cei care veneau din cer. Dar din păcate, odată cu trecerea timpului, acest termen de plural a fost transformat într-un singur și de neînțeles Dumnezeu singular, asta fiind făcută de către autoritățile religioase pentru a-și putea controla, zăpăci și manipula mult mai ușor adepții. Dar gata, acum nu mai are nimeni nicio scuză pentru a mai crede în divin sau supranatural, acum când noi înșine zburăm zilnic prin ceruri sau în spațiu și când suntem deja și noi creatori de viață sintetică în laborator. Petiția sau scrisoarea despre care ați citit în titlul acestui video este de o importanță covârșitoare pentru viitorul și chiar supraviețuirea umanității, implicațiile acestui proiect fiind incomensurabile. Pentru prima dată în istorie suntem capabili să pregătim acest contact și mai ales să înțelegem motivele pentru care această civilizație dorește atât de mult să aibă acest contact oficial cu noi. Pentru că este vorba de o poveste de iubire între două umanități. Asta trebuie să înțeleagă lumea.
Civilizația celor care ne-au creat, a Elohimilor din Biblie, încearcă toate posibilitățile pentru a ne salva de la o iminentă autodistrugere care va avea loc dacă nu schimbăm radical modul în care acționăm și ne comportăm între noi pe acest pământ. Elohim ne-au trimis zeci de profeți de-a lungul timpului, după cum ar fi Abraham, Ilie, Lao Tzu, Buddha, Confucius, Moise, Mahomed, Joseph Smith sau Simon Kimbangu din Africa, pentru a enumera numai câțiva dintre ei. Dar foarte puțini oameni au ascultat de acești profeți, iar ceea ce a urmat după ce aceștia au plecat nu au fost decât niște religii monoteiste care au fost corupte de asocierea cu puterile politice și și-au pierdut aproape în totalitate spiritul și intențiile pe care le-au avut acești profeți. Cu toate acestea, Elohimii au decis să mai facă o ultimă încercare, trimițându-l pe Rael, profetul lor final, profetul Apocalipsei, adică al timpurilor în care totul poate fi revelat sau înțeles, iar aceste timpuri sunt chiar acum. I-au dat un mesaj revoluționar despre care puteți afla mai multe accesând videoul din partea dreaptă sus, spunându-i să-l răspundească tuturor oamenilor și i-au dat de asemenea și sarcina de a pregăti revenirea lor pe Terra prin construirea unei ambasade oficiale în acest scop. Mișcarea raeliană internațională, creată de Rael, face eforturi de zeci de ani pentru construirea acestei ambasade, care poate fi localizată, mare atenție, în orice țară de pe Terra, atâta timp cât sunt îndeplinite criteriile fără de care acest proiect nu poate fi realizat. În acest scop, mișcarea raeliană a decis acum un an să ia inițiativa de a aduce această chestiune la Organizația Națiunilor Unite, solicitându-i secretarului general al Națiunilor Unite, al domnului Antonio Guterres, să ia în considerare organizarea unei convenții internaționale pentru a discuta un nou protocol pentru Convenția de la Viena privind relațiile diplomatice, intitulat provizoriu Protocol opțional privind ambasadele pentru extraterestri. Scopul acestui protocol opțional este extinderea dispozițiilor Convenției de la Viena către ambasadele extraterestrilor, dar cu garanții și proceduri suplimentare adecvate. Răspunsul la această solicitare a fost unul pozitiv, dar domnul Guterres a explicat faptul că Națiunile Unite nu sunt în măsură să acționeze fără sprijinul statelor membre și a recomandat să trimitem propunerea noastră tuturor ambasadorilor statelor membre. Urmând recomandările domnului Guterres, mișcarea raeliană a decis să facă și acest pas și să ofere această posibilitate cât mai multor oameni, noi având deja pregătit această scrisoare electronică în mai multe limbi și care poate fi trimisă de către oricare dintre voi țărilor de care aparțineți. Este disponibilă și în limba română, iar după ce o citiți cu atenție și dacă sunteți de acord cu ea, nu mai trebuie decât să vă introduceți numele întreg, adresa de e-mail și țara, iar apoi nu mai este nevoie decât să dați click pe trimite, iar aceasta va fi direcționată automat către adresa de e-mail oficială a ambasadorului misiunii extraordinare și plenipotente a României la Națiunile Unite, adică excelenței sale domnului Ion Jinga. Veți primi și un e-mail de confirmare în scurt timp, iar linkul de trimitere a scrisorii poate fi găsit în descrierea videoului, precum și în primul comentariu. Cu cât suntem mai mulți care trimitem această scrisoare, cu atât vor crește șansele ca acest extraordinar proiect să devină realitate. Ambasada Elohimilor se dorește a fi un catalizator al păcii universale și al progresului umanității, iar pe lângă caracterul total avangardist al arhitecturii acesteia, povestea nu se termină aici. Va fi construită și o replică a acestei ambasade în apropiere pentru turiști, precum și, fiți foarte atenți, un nou oraș total diferit față de tot ceea ce există acum pe planetă. Orașul se va numi Scientopolis și se va pune în serviciul umanității, fără nicio interferență sau influență politică, militară sau economică. Construit și cu ajutorul statului gazdă al ambasadei, acest oraș futurist va oferi cele mai bune facilități de cercetare, fonduri de cercetare significante, salarii mari și niciun impozit pe venit,
cu scopul de a aduna la un loc cei mai de top oameni de știință ai lumii în vederea atingerii cât mai rapide a singularității tehnologice. În alte cuvinte, intrarea umanității în anii de aur sau ai paradisului, despre care vorbeau de fapt toate scripturile religioase din vechime. Ariile științifice și tehnologice de care se va ocupa această super echipă de savanți va include robotica, nanotehnologia, inteligența artificială, clonarea genetică, celulele STEM, știința computerelor și cea a mediului înconjurător. Iar cireașa de pe tort va fi aterizarea oficială a Elohimilor, care vor veni acompaniați de toți marii profeți din vechime și de zecile de mii de mari indivizi pe care i-a dat umanitatea noastră de-a lungul timpului, pe care ni vor înapoia în dar, toți aceștia beneficiind de pomul vieții veșnice, o avansată tehnologie de clonare combinată cu transferul de memorie. Viața veșnică este o realitate științifică, iar Elohim ne vor mai ajuta tehnologic și în multe alte arii, precum mai ales și pe partea spirituală. Conexiunea și armonia cu infinitatea în timp și în spațiu care se află atât în noi cât și în afara noastră, fiind cheia către armonia și fraternitatea universală. Tot în acel moment vom scăpa și de nevoia de a mai avea bani, roboții biologici și nanotehnologia, urmând a ne elibera total de nevoia de a mai munci vreodată. Ambasada Elohimilor, prin virtutea faptului că va pregăti revenirea tuturor marilor profeți fondatori ai vechilor mari religii, va reprezenta de asemenea și o extraordinară atracție turistică, mai ales pentru pelerini, aceasta urmând a eclipsa toate marile atracții turistice religioase din lume, după cum ar fi Lourdes, Fatima, Mecca, Vaticanul sau Taj Mahalul. Toate acestea se vor întâmpla până în anul 2035 al erei creștine și cu cât suntem mai mulți care facem ceva în direcția asta, cu atât șansele de reușită cresc și ele. Va fi așa sau autodistrugere totală? Voi ce alegeți, oameni buni? Ar trebui să fie destul de simplu, mă gândesc. V-am pupat pe toți și sper să ne vedem la ambasadă atunci când Elohimii vor ateriza împreună cu Isus și compania.